Vrei să-ți facă tata masaj? Ha? Să-ți facă tata masaj. Hai. Hai să-ți facă tata masaj. Hai, stai jos. Stai. Hai, stai. Stai cu minte, dar stai să-ți facă tata masaj, stai. Gata, stai. Hai, așa. Nu mai vrei? Spune dacă nu mai vrei. Dacă mai vrei, stai aici, hai. Așa, gata cu minte. Stai cu minte. Bucurie mică! Bă, nu știu ce-ai făcut. Ce-ți? Nu vei. Aici. Mă, gata.